să terminăm acest buletin de știri pe o notă pozitivă. O știre bună sau o serie de știri bune care eu am numit așa. Eu am numit un preot, un stareț și Ghislaine Maxwell. Știți despre ce e vorba? Dacă știți, comentați în comment section below. Alițele девочки. Alright. Prima parte, am văzut această postare pe, stați să fac mai asta, pe vlogul lui Ion Andronache. Amazing! Amazing! Anul trecut, tot pe vlogul lui Ion, am văzut dezvăluirile despre preotul Mușdei Claudiu Vasile. Și iată că judecătoria Chișinău l-a comandat la 16 ani de închisoare pentru că abuza sexual o fetiță de 13 ani. Și starețul mănăstirii nu a rămas în urmă, nu a rămas în urmă numai cu anii pe care trebuie să-i stai în închisoare. Andrei Caramălău, condamnat la 5 ani de închisoare pentru relații sexuale perverse cu această minoră. And I say good. Not enough, but good. Dacă eu nu greșesc, eu pot, конечно, să greșesc, dar poate eu nu greșesc. Asta este prima condamnare la cineva din biserică pentru și ceva rău făcut în țara asta, în lumea asta. La toată corupția și toate magazinăriile și toate business-urile pe care le au și tot vândutul lumânărilor și toți banii pe care eu și pe botez, și pe nuntă, și pe cununie, și pe moarte, și pe tăcelea. I believe this is a start. Don't get me started, să nu începem să vorbim despre așa că nu plătesc impozite și au biserică la fiecare cotitură și teritoriile celea sunt neimpozitate. Let's not start there, not go there. Hai să ne bucurăm pentru aceste decizii de la judecătoria Chișinău. Bravo! Și mulțumesc lui Ion. Eu știu că el nu se uită la live-urile astea, dar oricum. Mersi foarte mult că ai vorbit despre asta, mersi foarte mult că ai publicat despre asta și which brings us to a very, very good point. Și aici eu am să-l aduc pe ecran. Not live. Nu cred că Rodion se uită, dar eu îl cunosc pe Rodion din tot cercul ăsta de activism și așa mai departe. So it's nice to see you. So, Rodion brings up a very good point și anume faptul că la noi multe cazuri în media să scrii cât e vibe, cât e hype, cât toată lumea vorbește, to get clicks, bite și tot felul de chestii astea și după asta nu știu cum there is no follow-up. E ca și s-a întâmplat. Urmărește cineva cazul și așa mai departe. De aceea eu foarte mult susțin ce și-a făcut Rodion și anume că el a urmărit procesul de judecată și el nu numai că a urmărit procesul de judecată, babes, dar el a scris la judecătoria de Buicani și a întrebat de ce nu ați publicat sentințele celor 2 preoți condamnați pentru violul unei fete. El a depus petiție, am ușa vă arăt și lui a fost refuzat. El nu s-a oprit aici. El a mers la Consiliul Superior al Magistraturii și a scris. Anyway, și eu tot sunt de acord cu tine, Rodion. Este important să știm sentința. Este important să știm date despre asta. Și încă și mai important, ni dai boh, ei nu stau în închisoare și sunt eliberați. Nu știu dacă la noi se eliberează pe comportament bun. I hope not. În cazul lor. I hope not în cazul lor. Eu sper că ei o stai fiecare minută, fiecare secundă care le s-au pus în sentința asta și să plătească banii prejudiciile pentru chestiile astea. Eu am văzut la Ion și cineva tipa, asta sunt prea mulți bani. Are you serious? Despre asta discutăm în altă dată. Să ne întoarcem la Rodion. Rodion, multă admirație ție, multe inimioare ție pentru ce ai făcut și pentru faptul că eu cred că tu trebuie să faci o serie de videouri și să faci cum să te adresezi, cum să scrii petiții, cum să scrii scrisori. Nu, chestia asta ne lipsește. Noi nu știm cum să facem chestia asta. Teach us, master!
Teach us! No, dar for real. Fă ceva. Fă vreun vlog. Fă vreun video. Fă vreo animație. Because this is amazing și tu ai făcut. E ca eu, de exemplu, am ușa să vă arăt. Right? So, el a scris la judecătoria Buicani, care eu v-am zis că eu refuzat, da? Dar să fac ecranul mai mare ca voi să vedeți. Eu imaginile le-am luat de pe profilul lui. Și în această scrisoare că lui eu răspuns, ei au spus că, tipa, potrivit prevederilor legale, actele judecătorești țin de examinarea infracțiunilor sexuale în privința minorilor, nu se publică. Și, tipa, iaca, deși nu au publicat sentințele la acești doi slujitori ai bisericii. Dar, cum v-am zis, Rodion nu s-a oprit aici și a mers la Consiliul Superior al Magistraturii și acolo el tot a scris. Și lui a răspuns. Și lui a răspuns așa că în scopul transparenței activității instanțelor de judecată și respectării accesului liber al justițiabililor la informații cu privire la înfăptuirea justiției. Oh my God! Ia le plașilor să scrie multe cuvinte și hădeți văcruc de ocolo când pot spune în două cuvinte, you know. Inspecția judiciară a atenționat judecătorii asupra corectitudinii publicărilor actelor judecătorești. Pum, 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 pum. Și să pună asta pe web ca noi toți putem vedea, toți putem citi și acolo se întâmplă. La nivel de instanțe sunt responsabili de publicarea hotărârilor judecătorești, judecătorii și asistenții judiciari. Aceștia din urmă au calitatea de registrator de sistem și acționează sub supravegherea judecătorilor. But the thing is că, you know what I mean, Rodion nu se oprească aici, because queen, such a queen, că el încă așteaptă decizia Curții de Apel. Amazing. Kudos to you, Rodion. Nu te uit la live, but it's okay. Eu pe albumul te admir pentru ce și tu ai făcut în cazul de față. Am așa să închid și capul. Alright. Asta am spus, despre asta am vorbit și să trecem la this piece of shit. Ghislaine Maxwell, pentru care procurorii pentru care procurorii cer cel puțin 30 de ani de închisoare pentru trafic sexual, când va fi condamnată săptămâna viitoare, pe 28 iunie. Așteptăm cu mare nerăbdare. 30 de ani. Pe viață, nu 30 de ani. Pentru rolul său de a facilita abuzul asupra adolescenților de către Jeffrey Epstein. Даже nici n-o să zic nică de dânsul. I hope he is riding in hell, burning in hell. În fiecare zi câte un strat de chele, câte o celulă. Whatever. I hope he suffers. Acolo unde el este acum. Mâncat de tăți jerni și tăți gândașii lumii. So, Maxwell a fost condamnată anul trecut pe 29 decembrie pentru rolul său în abuzul sexual de către defunctul finanțator și infractor sexual condamnat Jeffrey Epstein asupra fetelor, unele chiar de 14 ani. Look, no sympathy. Just ea ca numai o rugăminte am. Totuși aș vrea ca el să meargă până la capăt. Măcar dintre dânsii doi, măcar cineva să meargă până la capăt. Pentru că tot ce a făcut a fost pur și simplu. Sunt două documentare. Despre dânsa încă nu m-am uitat, despre dânsul m-am uitat. Jeffrey Epstein, Filthy Rich, Money, Power and Corruption. Ele acolo sunt câteva episoade. Babes, eu nu m-am putut uita liniștită. Eu mă opriem la fiecare 10 minute și vașe și vorbim cu Polina și asta și prost noi ne descărcam una pe alta and it's just like unbelievable la ce nivel s-a ajuns tot chestia asta și once again oamenii care au știut dar nu au făcut nimic. God, eu tare vreau ca toată lumea să fie pedepsită în cazul dat. Pentru că să știi despre chestiile astea și să nu zici nici. Și asta s-a întins ani și
ani și ani. Și am citit un review la tipa documentarul despre dânsa și că tipa tata ei a fost abuzator când ei era. I am not denying traumele din copilărie. Noi toți ne ducem viața de adult bazat pe traumele noastre din copilărie. I get it. Babes, hai una. Încă una it's too much. Numai când a apărut ideea asta, was supposed to be a red flag for her. Hai să zicem că a fost influențată de невозможности de Epstein. Asta a fost ani. Asta a durat așa de mult timp. Tot asta ai văzut. Tu erai recruiterul. Cât timp tu poți să joci victima asta că ai fost influențată și traumată și tată abuzator? Eu am avut tată abuzator. Tu știi câți din noi au avut părinți abuzatori? Tu nu ne vezi recrutând, being a pimp for other people. Așa că no freaking excuse. Give her 30 de ani maximum pe viață. N-ați ieșit niciodată jele de așa oameni. I said what I said.